Cum e familia? Nu, la ta, cum e familia? Zaluda. Da. Dziękuję. Ja nie sum kołnik. Așa, oameni buni, bună ziua! Bună ziua! Uitați-vă unde ne aflăm noi încă o dată. Consiliul Național pentru Asistență Juridică Garantată de Stat Stângel. Uitați-vă, doamna Galina, Raionul Cahul, satul Burlacu, Dermingi Galina. Oficiu teritorial Cahul. Vedeți? Este teritoriul Chișinău, Bălți, Cahul și Comrat. Patru. Вот у нас есть добрый день. Вот я буду рассказывать на русском. Вот у нас есть люди, которые ходят по этим всем инстанциям, по всем инстанциям и просят адвоката. Просят адвоката, потому что зарплата нету 2000 леев у людей. Такая вот у нас зарплата в Молдавии. Этот человек работает, приехал из Кагул. И она имеет зарплату 2300 леями. Чистый заработок в садике 2000 леями. И есть у нас такие умные мэры села, которые они цари и боги в Молдавии. И вот этот консильер Тамара, как ее? Ротару. Тамара Ротару из села Бурлаку, Кагульского района. Вместе с нашим полицейским, да, которым мы платим зарплату, постоянно ее штрафуют на 400 лей, на 1500 леями. То, что она снимала шединца, как будет оно на русском, шединца консилью Сатеск, когда там идут вопросы о земельных участках, о разные вопросы, и то, что мы снимаем, это консильерша Тамара Ротару, ей не понравилось. И она решила вместе с ментом, как его мента зовут? Никула Артур, сельский мент, который он мент есть, бывает, иначе им никак не сказать. Вот она с Кагула сегодня приезжает, работает 26 лет дочке, да? Да. Она от государства не получила ни одного лея, ни разу за 26 лет. Потому что она законы не знала, потому что она ни разу не обратилась. Такие мы люди. Мы им все оставляем в их руки, в наших депутатских руках, в наших... Мы доверяем нашему парламенту, нашим депутатам, мы доверяем нашим начальникам, нашим президентам, мы доверяем всем подряд. И нас не просто с вами будет, не просто с княуди прождь, да уйтацевы, и та же ноу, Олегу Русоуну, Консилиум Национал Пентру Ассистенца Журидика Гарантата де Стат. То, что если у людей нету 2000 леев, зарплата в месяц, то тебе должны предоставить адвоката. То, что она пишет, мучается по дорогам, смотрите, 08.06.2021 год. И я разговариваю на русском, потому что есть человек, который зашел с нами, смотрит, я не знаю, если он дальше системного нашего молдавского, и поэтому я ему тоже показываю. Я увидела, что он зашел, поэтому я перестала хотя бы чуть-чуть ему объяснить на русском, потому что люди не знают, я хочу. Он тоже пострадал от этих наших ОПГ, наших прокуроров. Он пострадал от Романа Статного. Роман Статный прокурору прокуратуре антикоррупции Петимпулу Вюрел Мурар. Страшно, что этот прокурор Статный, что он сделал с этим человеком. И поэтому вот люди обращаются в Кагули по имейлу, и ей не дают. И она была вынуждена приехать в Кишинев, чтобы показать, доказать все документы. И здесь у нее приняли документы. В Кагули не приняли. Da, voi sunteți pe Moldova, statul leacă. Bună ziua. Voi sunteți aici pe Moldova. Și dacă e nu o găsit la Cahul, uite, iar, citiți. Și dacă e nu o găsit... Și vă este povești la gura sobii. Da. Unii directorul tătui zdania asta. Vedeți? Asta și mucenie pe drumuri. Consilier Șarotaru Tamara s-o gândit... Și împreună cu Munteanu Micael, primarul, fără de legi, Шементу. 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 Шементу.
judecătorului Cotea Ion, care i s-au mână-mână, Cotea Ion, la... Cotea Ion deja nu mai este. Cotea Ion este președintele judecătorii Cahul, care a fost aruncat din sistem, oameni buni. Pur și simplu, așa trebuie să fie aruncați toți din sistem, eu înțelegeți? Am fost, am făcut fil și nu, mă mințăști, eu am trimis online. Ia-mi sună muia, sună muia să audă el, sună. Nu, nu, sună muia să vadă lumea. Sună muia să vadă lumea, să audă lumea și vorbești, pune la gromcă. Să audă lumea, să facem filme reale de viață, oameni buni. Păi iau ce răspuns să-i primești. Uitați-vă, v-a zis că să vă apropiați la oficiu. Am păi fost ieri, doamne. Ascultă. Ați văzut cu cine? Telefonul își pune tare, să audă lumea. Noi am filmat acum, ea și-am arătat, ei mi-au pus tare și-am ascultat. Ia pune tare. Nu, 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 nu e, tu vorbești și întreabă. Vezi ce minciuni spune. Când, spune, când ne-a acordat avocat? Întreabă. Pune tare. Tare am pus. Doamna Eugenia. Da, eu vă ascult. Mâine la șoară pot să mă adresez. Pentru advocat. La șoară puteți, de la 8:30 la ora 5:30, eu sunt aici. Și a să ni se dea advocat. Doamna Galina, veniți în primul rând, facem așa cum este lucru, procedura. De ea spune că la Chișinău, tu te afli la Chișinău. Amu, spune unde te afli tu. Doamna Evgenia, știți unde mă aflu eu? Eu mă aflu la Chișinău. La oficiu teritorial. La oficiu teritorial CNAJ, pentru că ne-ați încălcat drepturile și am venit aici să discut cu toată lumea. Că pentru că doamna Svetlana fuge... Și ți-o prinit. Cererea, spune. Și ne-o prinit cererea care o să fie pe online. Și doamna Svetlana fuge de mine. E faci fără de legi și fuge de mine. Dar iau eu prin intermediul. Vorbește, vorbește. Cnajului. Putem lucra, am auzit că putem lucra, ne v-ați prezentat la oficiu cu pachet documente. Dar, dar ia statulea, stați, bună ziua. Bună ziua, bună ziua. Mă numesc Maria Olar. De ce doamna Galina trebuie să vii la Chișinău să-i primească cererea? Și de ce la voi, la Cahul, nu îți primești cererea? Pe online. Încă online. Vă zic bună ziua și o zi bună. La revedere. Ai înțeles? Ați înțeles, dragă societate? Și talhari criminali. Amu, noi scriem plângeri pe tine. Noi amu scriem plângeri pe tine. Nu te lăsăm așa. Ține minte de la mine. Na. Fac ce vrei de mă. Acum că depunem plângeri, oameni buni, pentru că toate fără de legile trebuie scoase la suprafață, oameni buni, distribuiți și arătați. Toate. Unde e directorul? La 16 etaj amu și încă ne ducem. Amu și încă ne ducem la etajul 16. Mai este încă. Nu vă gândiți că asta e tot. Trebuie să vină de la Cahul și uitați ce răspuns la Cahul. Că și nu au dat-o. În câte minute ai dat-o? Într-o minută. Într-o minută. Într-o minută. Și le spune pe ușă, eu a să dau azi public afișul, că la Chișinău pe ușă e scris că toate este să fac pe online. Unii la Cahul, Surceanu dă indicații la adjunctul ei, doamna Evgenia, și e fuge și minte că e în concediu, că nu știu și asta. Dar problema principală care se vede, că la intrare în încăpere, în primăria Cahul, stă un paznic. Așa la babă, care el grijează prin cabinete. O veni și ala, o veni și ala, și acolo sunt două intrări. Scoboară pe una. Dar de ce aveți paznic la primărie? El, pentru ce? Pentru că măsoară temperatura și întreb la și cabinet ești. La Strășeni o zburat paznicul. La Strășeni, primărie Strășeni, a zburat paznicul. Scriți plângeri, arătați, scriți plângeri, scriți cereri. Să arăt contractele, câți bani plătesc ei pe paznic, oameni buni. Toți sunt nacealnici, toți cu mătrilor, șinilor, toți sunt gospodari. Uitați și cresle moi, noi le dăm lor. Uitați-vă și că nu-i nimeni la lucru, oameni buni. La lucru nu-i nimeni. Nimeni nu a știut că azi e Paște, așa ceva. Să vă arăt unde stăți lucrătorii, oameni buni. Sunt computere. Iată, așa trebuie dat stăți afară, oameni buni. Uitați-vă, nici unul la lucru. Îmbri prin cabinet, ei beau ceai, oameni buni. Ei nu s-au gândit că am să ajungem și aici. Eu acasă când ne-a sunat doamna Galina, că la cine eu am ocărât-o. Zic, dă să facem tot asta. Ei s-au săturat, nu mai poate. Cote... Da, Cotea o amendat-o, eu câștigat. Acum se ceară în civil. Îi trebuie avocat. Ca să ceară... Ca să ceară avocați. Ia, uitați-vă, cât le dăm noi lor, tot le dăm, oameni buni. Au microunde, au ceai, au cafea, au tot, au mașină de cafea, au ceai, tot au, oameni buni. Numai nu lucrează. Dar deși, dar deși, aceiași la bălți. La bălți eu am dat pentru doamna Svetlana, am dat avocat pentru Lilia Ispravnic de la Dondușeni. S-o primit. S-o primit, oameni buni, cu avocatul la bălți, nu sunt probleme. La Cahul, îi jăli mari. La Cahul, mafia cei de la Cahul. Am venit la Cnajul din Sud. Și o sună doamna pe doamna Eugenia
Și mințește că eu n-am trimis pe online. Nu, el a zis că... Da? Și se lucrează pe online, ori nu se lucrează? A zis că trebuie să mă depune cerere. Dar cum la Chișinău eu primit o cerere? Oameni buni, la Chișinău azi la etajul 3 am depus cerere într-o minută. Și spun blați cu minciunile. Păi sunt eu de față, am pus-o, oamenii ăștia am pus-o. N-am făcut chino. De ce n-am făcut chino la etajul 3? Că s-o primit, fără probleme. Nu am făcut chino. Am intrat, o ieșit domnul afară, o primit cerere, s-a uitat că e, arată actele. S-a uitat că n-are 2000 de lei pe acte și a primit actele. De ce la Cahul nu-i primește actele? De ce la Cahul e mafia? E acolo. Primarul Munteanu Mihail, el are 16-14 ani în scaunul, care mănâncă bani și în ultimul, chiar zilele este au fost la grădiniță și el a zis că n-are de unde sfințesc grădinița. Pentru, o făcut... Dar ai depus cereri, eu ți-am spus eu odată, să depui cereri, să vezi pe anul trecut de COVID, unii s-au dus banii. N-ai depus cereri. Aia să depui. Aia să depui. Eu când vă învăț... Spune... Și îmi pune în ei și îmi spune că pe 0,5 rămân eu ca spălătoreasă. Pe lege nu rămân pe 0,5, pe 0,75. Tu ai copil invalid, tu ai copil da. Invalid. Da, contabila șefă de la primăria Burlacu Nichifora Cangela ești permite de a veni instituția grădiniță cu tot primarul Munteanu Mihail și de a falsifica lumea și de a pune pieță în roate, de a mânca ei bani. Ei mănâncă la greu bani. Ei de 22 de ani mănâncă, dar eu de 14. Și uite așa oameni buni, an de an trece și lumea suferă și nu știe de ce suferă. Că hoții sunt mai departe în lege. În continuare, hoți în lege, da. Hoți în lege. Hoți în lege. Și este... eu mă judic pe omul pe drumul din cauza lui Tamara Rotaru. Dacă înainte hoții care... erau în pădure, acum hoții stau în scaune moi, foarte moi, foarte moi. Aici sunt scaune scostitoare, oameni buni. Aici sunt banii noștri. Dacă nu vă interesează banii publici, banii noștri, uitați-vă cât trebuie să șadă azi la computere. 1, 2, 3, 4, 5 computere. Avem un lucrător. Unii sunt 4. Oameni buni, unii sunt 4. Nu sunt. Pentru ce trebuie? Pentru ce trebuie? Pentru ce trebuie? Scaune moi. Uitați, tot asta costă, oameni buni. Tot asta costă. Dar de ce? Că la Cahul faci ce vrei. Ați înțeles? Dar noi am depus jos la etajul 3, într-o minută noi am depus cerere. Treabă n-am avut. Într-o minută, uite, apă. Nu e asta. La etajul 16, da. Bine, oameni buni, distribuiți în continuare, dar nu mai pot. Am cheltuit banii numărate salarii și nu pot scoate dreptate la suprafață. Dar oricum, a s-o scoat că nu-i de lăsat. 16. Oameni buni, avocați de stat și să lucreze. Au și ură și o ciudă avocații pe mine de stat, Doamne ferește. Dar voi trebuie să îi impuneți ca ei să muncească. Să îi impunem să muncească. Noi trebuie să îi impunem să muncească. O s-o cotit mentul Nicula Artur cu gospodina satului Tamara Rotaru. Ei au din sat deputata Elena Bacalova. Bacalova, e la deși din sat, șoristă. Drapel, undeva ei sunt și ei. Stop. Accesul interzis. Ați văzut? Stop. Accesul interzis. Contabilitatea, direcție tehnică de calcul. Aici e șeful șeful. Zaharie. Amuia e șeful nou. Unde el? Zaharie e șeful nou, amuia. Îl găsim acuș. Prima dată mă uitam să așa. Eu v-am spus încă noi câte instituții le avem, care eu nu le cunosc încă oameni buni. Încă eu nu le cunosc. Ia uite și pe aici. Dar cine e asta la voi aici? Ce se numește asta? Nu întreb domnul Zaharie. Actelor de studiu, 1202, eliberarea actelor de studiu. O, poftim. Toți sunt râsuri. Lepri, lipădături. Bun, le-ai găsit? Unde e șef? Ia uitați, vedeți cum se ascund. Nu-i mi-i găsești, nu-i mi-i găsești. Da, nu unii trebuie Zaharie. Stați-o leacă, nu intră să director spre casă. Dar cine e? Care e Zaharie? Păi ce tata să trebuie? Pe Zaharie nu trebuie. Directorul. Directorul la ce? La Cnaș. La Cnaș. Cnaș? Cnaș, Cnaș. Aici nu e Cnaș, aici e Cnaș. Nu, ctice. Dar ce asta cu aici e Ministerul Educației 16? Asta nu e 16, da, și etajul 12.
Не скузаться. Вот Министерство Едукации. Аici la voi, tâncari, criminali. Ministerul Educației, etajul 2, Alecu Rusu 1. Ce sunt foarte multe instituții. Nu aveți idee cât sunt de multe. Nu, că nu-i las oameni. Vie și vie, adică vrei repede.